La mea că pe acolo pe jos mă mui. Mă răspunde-ați acum. Alo! Am uitat să mă dă pe doamne. Alo! De unde e malul? Dă-mi coace, dă-mi coace. Dom'le, de unde e malul roșu ăsta? Omul urzice? Păi și până la București, că-ți păreți, doamne, să mă uita fata mea acolo? O știți pe Alexandra mea? Deci nu e fata mea acolo, nu? Am crezut că e fata mea acolo. Rămân la malul roșu, dar roșu ăsta de unde e? Băine, deci urzice, nu? S-a desvirginat până pe acolo, întreabă? Nu, ne, băine, urzice ăsta, unde vine? Unde e el? Ia Lumita. Aha, și de la București până la Lumita, câte mai, nene? 60? Păi da, făceam eu când erai, bă, măi, ingenere, n-ați apărut jos. Deci, într-o oră jumate, 2 ore, ați putea să ajung la Alexandra mea dacă e acolo? Da, deci era ăla, că ăla, la cum a spus dumneavoastră că sunteți. La malul roșu, sau cum? Da, auzi. Măi, frate, mai. Mă, deci malul roșu înseamnă că acolo e numai sânge, nu? Că e roșu. Eu nu mă să am dracului să fie. Așa mă să-ți brăd, noi. Noi oameni pot vând să auzim de malul roșu. Păi ce nu cu acolo e numai pe ciclul? Iară, mă, că mă șeastră. Ha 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 ha!